Bună tuturor, eu sunt Raisa, iar astăzi o să vă arăt casa mea de pe Toca Boca. Mie mi se pare superbă, absolut superbă. După cum vedeți, avem aici o cameră care este gen a ei, ca lui fata asta, care o cheamă uh, Ivy. Și aici trebuie să-i luăm un cățeluș de acum, după videoclip. Care aici, asta e camera ei. Aici este dulapul ei, are niște haine. Mie mi se pare absolut superb. Am cheltuit foarte mulți bani să iau toate chestiile astea. Am luat aceste chestii. Da. Aici este camera părinților. Aici este unde cobor jos. Dar aici este camera părinților. Aici n-au haine încă, pentru că de-abia ce am făcut camera părinților. O să trebuiască să le pun haine. Perdele care se închid. Se deschid. O plântuță din asta. N-am făcut-o pe sofisticată pe asta pentru că e camera părinților. Aici este baia, mi se pare ea superbă la fel. Iar aici este ceva gen așa. Da, aici este ceva unde stai, bei o cafeluță, ceva, un ceai. Aici este de întâlnit, poate ce aduce ea un gagic pe aici, un gagiu. Bine, mai facem și glumițe. Hai să mergem. Acum trebuie să vă arăt jos. Sper că vă place sus, camera de sus, mie îmi place foarte mult. Lor, e foarte frumoasă, mie îmi place, chiar îmi place. E superbă. Da, și cum spuneam, trebuie să vă arăt și camera de jos. Și camera de jos, mai ales bucătăria, mi se pare super bombă, aici bombă. Efectiv. Da. Bun, aici la intrare avem frumos aici o cameră de supraveghere. Nu știu dacă mă pot uita pe ea. Aici avem cheia de la ușă, două tablouri, o măsuță. Am mai zis de cameră, cred. Da, aici avem două frigigere. Am improvizat două frigigere lipite. Și astea tot noi e bucătăria, că de ce am făcut-o. Adineauri am terminat-o. Casa. Da, și acum aici aș vrea să fac un living, iar aici aș vrea să fac ceva aici. Și aici va fi o piscină pusă. Da, bucătăria mi se pare superbă. Avem și un cuptor, avem aragaz, bine, avem și cuptor și aici, dar asta e special pentru prăjituri. Asta tot cu bani l-am luat, e de la chestiile astea. 4 genuri din astea. Mi se pare absolut superbă bucătăria mea și superbisim. Dar acum haideți cu mine să facem living-ul. Hai să-i dăm drumul. No, bun. Pentru primul rând aș vrea să pun o canapea, dar vreau să pun pe asta. Deci am și gândit și tot așa, gata, pregătit. Vreau să pun această măsuță. Foarte, foarte drăgălașă. Și acum, știi ce am să fac? Am să fur un ursuleț de la un pătuț, ca să-l pun aici. Ai o masă, pune-te perfect. Așa stă masa. Iar acum vreau să fur un ursuleț de la un pătuț. Ăsta nu e cu bani, ăsta l-am primit de la și patul ăsta și ăsta, cred. Da. Acum, stați puțin. Acum trebuie să luăm ursulețul ăsta să-l punem aici. Și gata, putem arunca patul ăsta, nu mai avem nevoie de el. Așa. Iar acum, hai să punem niște pernuțe. Dar nu mai știu de unde luam pernuțele. Oh. Nu știu de unde luam pernuțele, guys. Că nu mai știu de unde. Da. Pentru cine nu știe, e acum 2 dimineața, uitați aici. Și eu nu am somn. Efectiv am să dorm. Dar nu am somn. Efectiv nu am somn. Nu știu de ce. Nu vreau eu să dorm așa. Apropo, prietena mea dorme la mine, da. Și ea lucrează.
O cheamă Maria. Maria, stai puțin. Așa. Și după cum spuneam, o să... Da, o să mă bag la somn după ce termin asta. O să mă bag și eu la somn. Prietenei mele deja este somn. Ok. A zis că se învelește. Acum, hai să punem și noi ceva pe măsuță. Dar nu mai știu, guys, de unde luam pernele. Efectiv. Nu mai știu de unde luam pernele. O să caut eu pe aici, random. Regăsesc ceva. Scuzați că vorbesc așa, dar... Da. E de la somn. Nu, nu vreau. Așa. Acum trebuie să pun. Ce mic e televizorul ăsta. Vreau un televizor mai mare. Dar nu există un televizor mai mare, crezi? Fraților ăștia, știu că era un televizor mare. Nu există. Atunci am să pun pe aici. Așa. No, bun. Asta este pe mine. Dar nu vreau să pun acolo, că strică. Da, strică. Vreau să pun niște perne, dar nu mai știu de unde l-am pernele. Cred că o să fură acel pat cu pernuța aia și o să o pun aici. Mi-am telefon. Dar nu pot să-i pun pernuțele. Nu merge. Dacă mai au unul de aici, oare merge? Merge, guys. Să pun așa de răculeț? Na. Foarte pe asta. Cum să vă mic? Guys, dar nu găsesc de unde pernuțele să le iau. Eu v-am zis că vă arăt turul casei mele și s-a dovedit că construiesc. Dar v-am arătat acum și o să vă arăt și cum construiesc chestia aici. Deci e 2 dimineața și 29 și eu nu am somn. Efectiv nu pot să dorm, nu știu de ce. Nu pot eu așa să dorm, pur și simplu. Hai să mergem aici. Așa, o cănuță așa frumoasă să o punem și noi aici pe măsuță. Sau un pahar, nu mai contează ce iau. Să fie. Ok. Cred că o să iau acea cănuță de mai devreme. Încă, da, e de... Acum haideți la mușchiuțe. Nu mai contează pernuțele, o să pun eu pe parcurs. Pernuțe. Dar hai să decorăm aici, mai puțin da. Decorăm și noi toți oamenii. Bun, și vreau să pun această văzuță frumoasă. Dar nu știu ce o să pun. O să pun așa pe pereți. Mi-a făcut super bine, efectiv. Îmi plac. Cum să pun această plantă mov? Da. Dar nu merge pusă pe masă. Trebuie să pun ceva cu bază. Asta? Dar ce nu merge pusă pe masa asta? Pare-i iubire. Nu o să mai punem aici în cap. Vreau să schimb pe asta să pun. Și o să o pun în parte ăstulant. Bun, am reușit. Cele din urmă. Iar acum aici vreau să punem ceva așa, să punem. Uite, am luat ca mare. Am luat de la mare. Din care era mare. Da. Vreau să mergem aici la plante. Și să luăm de aici. Florile, să le furăm. Așa. Flori. Doar flori se numesc.
să le punem aici. Vedeți, improvizăm și noi. O să facem căsuța asta. Eu până acum am improvizat. M-ați văzut acolo, alea două frigere, le-am improvizat, mai trebuie una. Pentru că, na, improvizez și eu. Fac ce pot. Dar nu vreți acum să plătesc bani infiniți. De frigere spune că asta. Plătesc bani infiniți că trebuie să-mi iau chestii. Vreau să fac și asta. Pot să improvizez. De exemplu, am văzut o fată pe TikTok care a improvizat multe chestii în toca-boca pentru că nu le avea și le-a văzut că erau foarte faine. Am pus florcelele, așa, cravazele. Am de multă. Vreau că am pus să pun acest buchet frumos de flori. Gata, guys! Cred că vă place cum ai spus. De acum o să punem gen pernuțe pe parcurs. Haideți la notele. Să vedem ce mai este pe aici. O să pun acest nostru. Și încă unul pe asta. E frumos arată, mie îmi place mult. Și un pătuț pentru câine. Bun. Iar acum haideți să punem asta. Pereți. Așa sau așa. Nu știu ce să pun. Că puterește de pot să pun și asta. Cât rămâne asta? Dar la podea. La bucătărie n-am pus la 100 de. Da. Bun. Iar acum la podea. La podea o să o pun pe ce... Am ce am făcut? Așa, la podea acum am spus că o să o pun pe asta. E fain, da? E fain. Și aici la fel trebuie. Oare pot să pun și lift? Nu pot. Am încercat până acum. Bun, următorul. Aici aș vrea să pun un Cozy. Bine, Maria, bine. Bun, guys. Acum haideți să punem niște floricele de foame. Aici. Mamă, ce se mișcă floarea asta mare. Să punem și pe aici pe sus. Facem timp de plante, că face pădure. Să fiu eu de nu. Nu, și pe asta mi-e pot să fac drăguț aici. Bun, și aici ce să facem? Trebuie să pun piscine. O să pun piscina aici. Aici o să pun... Nu, cred că visez. Nu pot, fără zeace. Improvizăm. Și le slonguri. Nu. Improvizăm așa cu astea două verzi. Vedem ca și slonguri. Bun. Te vedeți cum improvizez eu? Așa ar trebui să faceți și voi. Bun, și cam atât. Și uite sfârșitul casei mele.
Sper că vă place. Cu voi a fost Raisa, adică eu, mai exact. Adică Raisa, da. Cu voi a fost Raisa și vă pup, dați un like și subscribe. Vă urez un mare, mare pa, pa!